Bună, Iulia! O avem pe Iulia aici de față, care a acceptat provocarea noastră de a intra în programul Slim Duo Forte de 3 luni. Povestește-ne, ce părere ai despre produsele de slăbit în general? Sinceră să fiu, am tot auzit părerea ale persoanelor care au luat suplimente de slăbit și au avut rezultate. Bun, ce te-a convins să alegi Slim Duo Forte? Decizia mea de a slăbi și faptul că sunt conștientă că am nevoie de un ajutor în lupta cu kilogramele. De asemenea, m-am informat de acest produs, despre efectele lui asupra organismului. Am consultat și un medic care mi-a recomandat acest produs deoarece este 100% natural. Slim Duo Forte este un concept care îmbină capsulele pe bază de plante 100% naturale cu o dietă adecvată fiecărui tip de metabolism. Cel mai nou produs de slăbit din România, cu o rețetă inovatoare creată de un grup de medici nutriționiști. Ce așteptări ai de la acest produs Slim Duo Forte? În afară de faptul că vreau să slăbesc vreo 8 kg, vreau să mă simt plină de energie, motivată și să nu am probleme cu tranzitul intestinal, să nu mă simt constipată și lista poate continua. Sunt câteva aspecte esențiale pentru mine. În concluzie, cred că cel mai mult îmi doresc să-mi obișnuiesc organismul cu un stil de viață sănătos. Ești convinsă că Slim Duo Forte Original Formula te va ajuta în acest sens? Sunt convinsă, în primul rând, că acest lucru ține de mine, de mintea mea, de voința mea, dar mai sunt convinsă de faptul că pot realiza toate acestea cu ajutorul programului oferit de Slim Duo Forte. În general, în educația noastră nu am fost învățați cum să ne alimentăm, cât, în ce moment, ce ne face bine și ce nu. Și zic eu, dacă nu am fost învățată până la această vârstă, toate aceste lucruri esențiale pentru organismul meu, e momentul să o fac singură. Să devin autodidactă și să-mi reînvăț organismul după atâția ani să ceară exact ceea ce are nevoie și ce îi face bine. Iar eu, la rândul meu, să-i dau toate aceste lucruri. Crezi că problema kilogramelor pe care majoritatea vor să le dea jos se rezumă doar la a arăta bine? Din punctul meu de vedere, problema kilogramelor nu este doar o problemă de aspect fizic, este o problemă de sănătate și de funcționare a organelor interne. După părerea mea, în societatea intoxicată și generatoare de stres în care trăim, grăsimea și alimentele nesănătoase care favorizează acumularea ei sunt un dușman real al nostru, al sănătății noastre. Puțin știu faptul că grăsimea în organism, în parametri normali, înseamnă mai mulți ani de viață și, bineînțeles, mai frumoși. Ce știai despre produs înainte de a te înscrie în acest program? Foarte puține lucruri față de momentul actual după ce am stat de vorbă cu echipa voastră. Am citit pe net despre beneficiile pe care le aduce acest produs și părerea ale persoanelor care l-au folosit până acum. Povestește-ne, cum se va desfășura programul Slim Duo Forte? Programul Slim Duo Forte se desfășoară pe o perioadă de 3 luni. De ce 3 luni? Am întrebat. Mi s-a explicat faptul că este un minim de timp de care are nevoie organismul să treacă prin cele 3 faze. Detoxifiere, arderea kilogramelor, reechilibrarea organismului. Organismul are nevoie de acest timp pentru a putea procesa eliminarea kilogramelor în condiții de siguranță. Nu începea să iei o capsulă și peste 3-4 zile te aștepți ca acul cântarului să arate cu mai puțin de 2 kg pentru a exclama evric, am găsit produsul minune. Nu funcționează așa, cel puțin nu într-un mod sănătos. Dacă un organism a acumulat mai multe kilograme decât este necesar, înseamnă că acolo există un dezechilibru. Și acest dezechilibru trebuie corectat. Corectarea unui dezechilibru nu se realizează în 5 zile, se face minim în 3 luni. Ardem kilogramele, însă le ardem frumos, sănătos, fără agresivitate pentru corpul și mintea noastră. Spune-ne câteva cuvinte despre istoricul greutății tale și problemele tale în ceea ce privește alimentația. Este foarte simplu. Am 31 de ani, mănânc orice, oricând, puțină mișcare, ore în șir în fața calculatorului. Concluzia o puteți trage și voi, niște kilograme în plus de care vreau să scap. Probleme de alimentație, mă simt mereu balonată, deci tranzitul meu intestinal nu funcționează corect. Pofta de mâncare ridicată, de multe ori o poftă acută de dulciuri. Ce a determinat schimbarea de a scăpa de aceste kilograme? Așa cum am spus și mai devreme, din punctul meu de vedere, în primul rând e o problemă de sănătate și nu neapărat de frumusețe. Vreau un corp și o minte sănătoasă. De ce ai ales acest produs, în afară de faptul că oferă și sfaturi personalizate ale tipului tău de metabolism? Pe mine m-au convins beneficiile asupra organismului, ingredientele active din acest produs, faptul că este aprobat de Institutul Național de Cercetare și Dezvoltare pentru Bioresurse Alimentare, faptul că nu conține substanțe interzise și mai ales faptul că produsul îți oferă o garanție de 100%. Cu alte cuvinte, dacă nu ești mulțumit de rezultate, îți primești banii înapoi. Care sunt beneficiile folosirii acestui produs Slim Duo Forte? Beneficiile acestor substanțe active sunt multiple. Favorizează detoxifierea organismului, poți slăbi până la 16 kg pentru cei care au nevoie, este 100% natural, reduce pofta de mâncare și de dulciuri, stimulează arderile de la nivelul țesutului adipos, reface flora intestinală,
Prin crearea unui bioritm al organismului se elimină efectul yo-yo de îngrășare ulterioară. Slim Duo Forte Original Formula e un concept dual prin care arzi kilogramele atât ziua cât și noaptea. După părerea mea, este extrem de logic, deoarece ne comportăm într-un fel ziua și în alt fel noaptea. Organismul are nevoie de ingrediente diferite cu acțiune diversă. De exemplu, capsula de zi conține alcaciofa, acai și ceai verde. Toate acestea împreună au o acțiune de detoxifiere și arderea grăsimilor, blochează absorpția grăsimilor și ard din stratul adipos deja existent de ani de zile. În schimb, capsula de noapte, prin ingredientele sale zeolit și armurariu, pregătesc organismul pentru somn prin detoxifiere, neutralizarea toxinelor, care dau o senzație de sațietate crescută și lista poate continua. În concluzie, ai încredere în produs? Ești încrezătoare? Sunt încrezătoare în acest program și am încredere 100% în acest produs.